Ceau, ce faceți? Eu sunt Mihaela Hodoșan, psiholog clinician și psihoterapeut, iar astăzi m-am gândit să vorbim foarte pe scurt despre cele 4 teme inconștiente care ne întrerup fluxul vieții. 1. Ai fuzionat cu un părinte, adică ai vrut să iei durerea acelui părinte și te-ai pliat pe sentimentele acelui părinte împotriva celuilalt. 2. Ai respins un părinte, l-ai judecat, l-ai învinovățit sau l-ai respins. 3. Ai suferit o ruptură a legăturii primare cu mama, prin faptul că mama nu a fost disponibilă fizic lângă tine, a plecat, te-a respins, te-a abandonat, sau mama a fost prezentă fizic, dar nu a fost disponibilă emoțional și atunci s-a produs această ruptură. 4. Te-ai identificat cu un alt membru al familiei, altă persoană din familie, în afară de părinții tăi. Oricare din aceste 4 teme ne poate afecta capacitatea de a prospera și de a ne atinge scopurile și obiectivele. Și toate aceste teme nerezolvate pot să ducă la suferință, ne pot limita sănătatea, vitalitatea sau succesul în viață.